duc să-l iau pe Matina de la școală. Astăzi îl iau mai devreme, că ultima oră o are sport și stă degeaba, nu face niciodată sport, îl ține alea la bârfă. Asistentele care le are acolo îl ia cu ele în secretariatul lor acolo și stă la bârfă. El află bârfele la profesoare acolo. Nu știu ce să mâncăm astăzi. Au la uitată mâncărică, că am făcut un pic de... Am avut un pic de scris la teză. Mama a demontat camera ei, nu știu ce face acolo. Mama mea n-are stare niciodată. A ieșit la pensie acum, de fapt n-a ieșit încă, la pensie mai are un an. Că în Italia se la pensie la 65 de ani și 7 luni pentru femei și 66 și 7 luni pentru bărbați. Vă dați seama că nu poți să te duci, mai ales că lucra până la Roma. Așa, mai frumos, să mă vedeți. Chiar să mă vedeți mai de aici, chiar dacă sunt grasă, n-are nimic, că încet, încet o zlăbi. Am făcut niște analize și am văzut că am niște dereglări hormonale care mă încetinește metabolismul și trebuie să muncesc mai mult ca un om normal ca să pot să slăbesc, dar până la urmă o să reușesc eu. Și astăzi aș vrea să fac un țeau, să vedem dacă am timp. În primul rând să fac gimnastică cu Mateo. Nimic deosebit așa astăzi. Poartă deschisă, mulțumesc. Mergem să cumpărăm prosciutto sau jamon, cum îi spune, se spune în România. Că Mateo vrea prosciutto pentru prânz. Crud sau cot, Mateo? Așa mănâncă și Rosella, că aia e nebunită după el. După aia trebuie să mergem și până la bancomat, că trebuie să luăm bani de la bancomat. Abia, m-am în mașină, așa. Vrei să cobor de mașină? Da. Da? Te las un pic singur aici? Bine, mă, bine, uite, te las aici. Îți las geamul deschis? Așa un pic. Îți fac repede, da, dacă ai geamul deschis, ce sens are? Lasă că trebuie să, că nu te mănâncă nimeni. Mă, că avem un supermarket mic aici, să mergem pe el. Zilele astea n-am chef să mă machiez, sunt așa urâtă. Da, n-are nimic. Mă duc. Într-o dată așa, azi dimineața era un soare de leșinai, de cald,
Și acum s-a făcut un pic frig. Nu știu, e aiurea. Și mă duc că m-au chemat de la librărie, că au ajuns cărțile la copii. Tocmai vorbeam cu fetele, cu Elena secretoasa și cu mămica lui Noa, că se văitau că la grădiniță costă mult rechizitele. Și eu vă spun, fetelor, că la grădiniță nu-i nimic. Stați puțin să vă cer la școală. Că aici, de fapt, în Italia, școala e așa. De la în clasa 1 până la clasa 5 e elementare, îi spune. E cum e la noi, 1-4. Și acolo cărțile sunt gratuite. Plus că, bine, trebuie să cheltui pentru creioane, carioci, minuni de-astea. După ce ai terminat ăștia 5 ani, faci 3 ani de medie, le spune. Și în ăștia 3 ani de medie trebuie să cumperi cărți. Costă cam 200 și ceva de euro pe an. Depinde de școală, depinde așa, în general. De fapt, eu lui Mateu, mi se pare, 280 de euro am cheltuit anul ăsta. Mai e și posibilitatea să iei cărți folosite, nu? De la copiii din anii trecuți și le iei la jumătate de preț dacă găsești. Dacă nu, trebuie să le cumperi noi. Și după aia, după ăștia 3 ani, deci e la noi clasa 8, faci 5 ani de liceu, nu 4 ca la noi. Copiii ăștia termină liceul la 19 ani. Și acolo e dezastru. Rosela anul ăsta tocmai mi-a dat notiția, noutatea, că mai trebuie să mai cumpere încă o carte și am ajuns, mi se pare, la 400 și ceva de euro. Bine, ea face limbi străine și are multe cărți pentru, de fapt, ce știu, de exemplu, pentru franceză are 3 cărți, pentru engleză 3, pentru de-aia are gramatică, literatură și nu mai știu ce minune, acolo o carte pe care trebuie să o citească în limba respectivă. Și mă termină, plus ghiozdan, bine, anul ăsta n-am mai luat ghiozdan niciunul dintre ei amândoi, că era bună alea de anul trecut. Că Rosela în fiecare an băga ghiuza, mamă, ghiuza nou, geantă, anul ăsta se poartă asta, anul ăsta se poartă asta la altă, anul ăsta o vreau pe umăr, anul ăsta la altă o vreau pe spate. Răsfățuri. Că eu mă duceam cu punga de un leu, cu Kent scris pe ea la liceu. Și am făcut și eu liceu, am făcut realul. Nu m-am dus la sapă. Și mă duceam cu punga de leu, cu scris Kent sau Marlboro pe ea. Da, ce se face? Asta e timpurile acum. Câte zoni? Din sta lontan. Nu te devi suna. Sto cazzo de zoni. Scuzați. Și plus că trebuie să cumperi caiete și nu vrem caiete de alea cu o singură culoare. Trebuie să fie mișto, că nu sunt fashion și poate într-o zi se va arăta ce caiete le-am cumpărat și ce. Și Rosela începe cu chestiile alea portocalii, cum le spune, alea care semnez pe cărți. Aici spune evidențiator, nu știu cum îi spune românește. Și creioane și pixuri de toate neamurile. Numai seara cu Mateo. Mateo are același penar de 4 ani. Bine că el sărăcuțul nici nu scrie, dar îi scrie profesoarele când are ceva de scris. Că el scrie pe laptop, nu pe laptop, pe tabletă. Că i-am cumpărat o tabletă specială pentru el. De fapt, nu e specială, e o tabletă normală, dar ca să aibă el ce scrie. Hai că mă duc să iau cărțile și mai ne vedem după aia. Mamă, că am luat cărțile la copii. După ce am cumpărat jumătate din ele, am aflat de oferta la Conad și oferta la Conad spune că
îți rimbursează, dacă cumperi de la ei cărțile, îți rimbursează, îți dă înapoi 30% din ce ai cheltuit. Mi se pare că 30? Da. Parcă, nu, 25%. Că eu am plătit acum 250... Nu mai știu, stănița. Dar asta nu mai vartea jumătate din cărți. Cam jumătate. Nu mai știu bine, asta n-are importanță. Am cheltuit 207 euro. Și mi-au dat 51 de euro ca să-i cheltui la Conan, de acolo, pe mâncare sau ce vreau eu. Și nu știu, așa mai economisim și noi un pic din cărți. Și anul ăsta școala lui Rosela în fiecare an, mai puțin în primul an, fiindcă e de limbi străine, organizează stage în străinătate. Anul trecut au fost o săptămână în Anglia, la un college acolo, nu mai știu cum îi spunea orașul ăla, pe malul mării, undeva pe malul mării. Au fost și la Londra. Bine, au stat o săptămână, se duceau la școală acolo și învățau, le-au dat cu o diplomă. A ei i-a plăcut mult de tot, ea a fost nu știu. Și anul ăsta cred că organizează în Franța, pentru că ea învață engleză, franceză și spaniolă. Și anul ăsta, din câte am înțeles, anul ăsta se organizează în Franța. Dar eu am o verișoară în Belgia și mă gândeam, zic, dacă să cheltuim atâția bani pe mine, dar chestia aia ca să încep cu prietenii, cu colegii de clasă, e altă viață acolo când te duci și dacă să te duci tu singură de capul ei, așa. Tot trebuie să o trimit, că ceva e să te duci singură sau cu mama și cu tata la 16 ani și altceva este să te duci cu prieteni, să te distrezi. Și eu sunt o mămică care vreau ca fata mea să își trăiască copilăria ei. Și bineînțeles că nu o las la discotecă, nu se duce, nu are voie. Vara la ora 11:30, nu, în vacanță la ora 12 noaptea se întorcea acasă. De fapt, mă duceam eu să iau, că aici nu-i ca la noi. Tineretul ăsta aici nu merge pe jos sau e cam periculos. Și părinții ne organizăm și ne ducem. Niște părinți, un părinte îi duce, un părinte îi aduce, ceva de genul ăsta, ne organizăm așa în fiecare seară și stă în centru, nu îi se zice că cine știe unde se duce. Nu se duc la discoteci încă, de fapt încă nu mi-a cerut, să sperăm că nu-mi cere. Mă stau și cu grijă, trebuie să mai mă scoci la două noapte să mă duc să la discoteci, că nu le avem așa aici aproape. Și cum vă spuneam, eu vreau ca fata mea să aibă toate posibilitățile de a se distra și a învăța și a-și realiza viitorul ei. Pentru că dacă nu înveți, nu te duci nicăieri. Și bine, ei îi place, nu am eu problemele astea și cu ea și cu Mateo, amândoi le place la amândoi școala. Mie mi-a plăcut școala mai târziu așa. Când eram tinerică, bine, îmi plăcea, dar eu eram mai nebună, mai găgicăroasă, mai fugeam de la școală, mai nebunie. Rosela n-a fugit niciodată de la școală, pentru că aici, dacă iese din clasă, te cheamă școala. Și am ajuns acasă și am cheltuit 207 euro, ta-ta-ta, așa-așa, și hai să mergem să vedem, mama a făcut biscuiți, să vedem ce mai mâncăm. Eu nu pot să mănânc biscuiți. Uite-o pe Roselina, ia uite-te la mine, dai, uite-te, uite-te. Nu, sunt brută de sus. Fii bellissima. Ăsta nu știu. Seamănă cu Ariana Grande. Tanti Eugenia a făcut aici biscuiți. Cornulețe se cheamă. Cornulețe cu rahat. Cu rahat. Stai să iau și unul fără zahăr.
sfide. Ecco, cu cui făină integrală. Da? Nu. Ba da. Zenga, n-am făcut cu făină integrală, am făcut cu făină de aia, de dulci, cu gros. De 001. Nu. Manitoba. Nu, să am vrut să zic să mai...